Salutare la toți, numele este Robert și astăzi filmăm un episod de Rocket League. Continuăm seria băieții de Rocket League. Am început episodul ăsta un pic mai târziu pentru că nu am fost atent și am văzut că a început meciul și n-am dat drumul la filmare. Mă scuzați, au trecut doar 10 secunde, deci nu e mare problemă. Și după cum puteți vedea, postez zilnic, chiar 2 episoade când pot. Nu pot să cred. Bine că am pe filmare. Ce fază făcuse. Dacă era la gol, era... Mulțumesc, ești foarte drăguț. Of, of, of. Haide, mă. Doamne! Bă, băieți, nu am jucat Rocket League de foarte mult timp. De când am mai postat de atunci, nu prea mai am jucat off camera. Decât am văzut ceva pe TikTok. Te rog, eu... Băi, băieți, băi. Băieții, dacă ajungem la 100 de abonați, până se termină anul ăsta, 2020 cel mai rău an. Ever. Bine că te ridici tu de pe pere. Să știți că l-am lăsat să-mi dea astea două goluri, că vreau să fac un comeback de la șmecher. Și de-aia. Nu ca și eu prea prost. Doar am lăsat să fac un comeback. Acum o să ratez. Pentru că, după cum am zis, vreau să fac comeback. Eu vreau să-i dau goluri de astea. Eu vreau să-i dau goluri de la frumoase. Evaluation. A, uite pe asta. N-am văzut-o pe asta. Vreau să mă urc cu mingea pe perete. Dar bine că mi-ai tu, mă. Nu ți vreau. Hai, mă, du-te, mă, fii nemic cu norocul tău. Hai că mă pun și eu deja, că trece timpul și nu e chis să-mi iau bătăi de la Jimmy Hex ăsta. Bine, nici nu sunt prea încălzit, adică e primul meci, nu sunt deloc încălzit. Și iar o să-mi iau gol, fac pa! Eu. Bine. E șmecher, da? Bine. Sunt toxici. Hai! Nu, confraier, pentru chestia asta trebuie uitat meciul. Încerc, de fapt. De ce-mi dau? De ce mă împingi, mă, ratatule? Oleo, doamne, chiar că sunt și... Deci sunt și prost, mă. Nu am jucat în bolul ăsta. Vede-mă când joci toată ziua, cum jucam înainte, și când nu mai joci de mult. Mă, dar pleacă, mă, dacă nu-ți convine. Pleacă de aceea. Ești ratat.
Bine că te duci pe lângă. Ești forță, știi ce zic? Doamne, uite-mă cum trece la milimetru pe lângă mine. Voi jucai cu ăsta și mă bate. Dacă mă bate ăsta, dau... Dacă o scoate, hai, că nici nu mai dădeam disconnect dacă e ceva. N-ai tupeu să stai în poartă. Normal că n-ai tupeu. Ba, ai tupeu, hai că ai tupeu. Te-ai dus! Nu! N-am mă toxic. Fii toxic, mă. Fii toxic. Da, cum nu le... Haide, mă! Urcă pe perete să nu se oprească aici. Ha. Mamice. Te-ai dus! Prietene! Prietene! Haide! Ce prost! Hai, amici, hai! Hai, iau! Iau pasta. E dus. Fine. Genți noi. La ăsta dăm full tryhard, hai. Mamă, ăsta e părnaie. Bine că mă împingi, bine că mă împingi, amice. Ești un ratat și jumătate. Hai, mă! Hai, de ce bulan, mă? Hai, mă, nu mi-e niciodată. Bă, ești ratat. Nu! Bine, mă! What the fuck? Cum n-a fost la epic save? What the fuck? Te-ai dus, amice. Aoleu! O să o scot. Nu-i dau gol, nu-i dau gol. E prea ratată faza ca să-i dau gol. Așa.
Mamă, asta e chiar că e paleta asta, chiar mă gândesc să lasă câștige, dar e prea prost. Nu că aș fi eu 5 bun, dar uite-te la el. Nici faza asta nu-i dau gol, sau îi dau, hai că-i dau. E dus. Degeaba mă rugui. De Dumnezeu, amice. Mamă, ce ratat. Uf. E clar. Hai că mai băgăm unul. Toarță, nu? Să nu dăm de ratați care îți joc de meci și după dau disconnect. Da. Da. Mă uitam. Ok, nu mai cer scuze că n-are rost. Sunt un prost și aia e. Uite-te la mine. Mă, lasă-mă să plec. Oh, mă scuze, vezi că nu am mai vorbit. Am avut... a venit tata peste mine și m-a întrebat o chestie. Bă, băieți, dacă încă mai sunteți pe clip și ați ajuns până aici, dați și voi un like, că dacă încă sunteți aici, cred că v-a plăcut. Cred, dacă nu... Asta e. Asta este. Bă, ce-mi place să mă joc cu asta. Oba! Oba! Hai, dă-te dă gol, du-te dă gol! Hai, găle! Hai mă, dă! Vreau să fac clip save. Așa, vezi. Vezi că se poate. Băi, 2-2! De când? Bă! Taxie! Ne văd drumul acasă. Hai, mă!
Oțule! Bă, îmi pare rău că-l bubui pe ăsta, bă! Singura persoană din care pare rău cu... Eu nu bubui fără motiv, doar din greșeală sau dacă mă enervează cineva, adică dacă mă bubuie sau dacă e toxic. În rest n-am de ce să bubui și pe ăsta l-am bubuit din greșeală. Deci că era poarta mea asta, poarta lui asta. Așa m-am dus pe minge. Ce încerci, mă, să faci copil de carton? Da. Stăm în poartă aici, stăm în poartă. Nu. Băi, nu aveam camera pe minge, aveam camera pe... în față. Eu luam pe asta, era floare la... ureche. Mai stăm o dată în poartă. Vreau să-mi iau revanșa. E că mi-e bustă, oricum nu faci nimic cu el și îl folosești degeaba. Exact, și aici. Uite. De ce e 3-3? Ce să le egalitate cu ăsta? Cu copilul de carton. Și vezi că îmi dă gol acum. Copilul de carton. Ia că fac pe aia ca pe TikTok. Hai că bine că mi-i boost-ul. Să gol acum. Hai, nu pot să cred. Hai, Doamne! Aoleu, copile, tu chiar nu meriți să câștigi, mă! Dacă îl câștig pe seara... Hai, du-te acasă. Am dat gol aici, da, 100%. Ce ziceam aici? Pentru că pe mine mă aruncă 5.000 de metri, uitați-vă aici, uite-te cum mă aruncă și pe el cu mine. Hai că din cel mai ușor meci ăsta l-a transformat în cel mai greu. Uite-te și tu cum le trimite. Măcar să intrăm în overtime. Nu, dacă nu săream acolo ca idiotul. Mă duc, că e riscat să se poartă. Vreau să câștig pe episodul toate 3 meciurile. Bine că puteam să-l bag pe ăsta de 15 ori, da. E partea a doua. E dus, amice. Nu ești toxic, îți dau GG. Ești toxic, pez. Băi băieți, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de like, să vă abonați, dați și voi un share să vă dați și prietenii noștri. Și, da, ați văzut că postez în fiecare zi. Eu v-am pupat. Pa, pa.